Sucre, ai tot spus că o citești, o ai acolo de o grămadă de timp, dar oare când o să o citești și desigur când o să vorbești despre ea? Mulți am citit-o deja și aș vrea să-ți auzim și ție părerea. V for Vendetta este un comic book, este o carte foarte bună, este Alan Moore, David Lloyd, este o carte mai veche, nu este atât de nouă și merită să o citiți. No. Bun, subscribe dacă vrei să devii locuitor, pentru că nu vrei să ratezi clipul următor, oare? Ok, bulangiilor. Hai să discutăm despre ea. Hai să vedem. Am stat într-o seară. Aveam niște treabă. Treabă. Făceam niște treabă pe computer, am zis pe stream, da? Așa. Nu vă interesează asta, momentele astea, de-aia nu precizez acum. Și bă, știi ceva, cât face treabă calculatorul, că nu puteam să mă ating de calculator când face treaba aia. Și am zis, hai să mă pun să o citesc, oricum am zis și am promis că o să discutăm despre V for Vendetta. Deci la un moment dat trebuie să o citesc. Și nu e o carte atât de mare, asta are 200, discutăm despre asta mai încolo. Oricum am citit-o într-o seară, nu toată. Asta însemnă 4-5 ore cu pauză. Watchmen are aproape 500 de pagini. Ne vedem peste 2 ani? Dar care este povestea din Watchmen? Știu că deja mulți dintre voi sunteți, știm, doar spune-ne părerea ta, dar unii nu știu și ar merita să o cumpere mai mulți. Ești de acord? Am zis povestea din Watchmen? Povestea din V for Vendetta, dacă am greșit cumva. Începe povestea cu un personaj care nu are atât, un personaj feminin, Ivy, care nu are atât de mult de câștigat în viață și ea merge pe stradă și este prinsă de imediat, merge pe stradă și este gata să facă orice. În același timp, trăim într-o perioadă în viitor în care The Finger Men sau Finger Something sunt conducătorii Angliei. Nu cred că sunt doar conducătorii Londrei. Ce înseamnă asta? Este ca un grup de naziști, sincer. Asta înseamnă. Totul este monitorizat prin tehnologie și chestii, toată lumea ascultă pe toată lumea, poliția e cumpărată, există grupuri de mafioți sau clanuri de finger de ăștia. Deci trăim într-o lume destul de nasoală în povestea asta. Din senin apare un tip mascat numit V, care, ce se gândește el? Să pună o bombă și să explodeze ceva. Să explodeze ceva ce are, ce înseamnă ceva. Și să facă anumite chestii ca un fel de revoluționar, înțelegi? Să facă anumite chestii ca să îndrepte sistemul, pentru că sistemul este greșit. Și o să-ți mai spun o chestie, pentru că, na, cam despre asta e vorba. Apare un nene, o ia pe gagica asta, iar el nu își arată fața, poartă o mască, poartă masca asta, pe care voi probabil o știți din Anonymous, de aici a venit. Și el spune, știi ceva? Justiția, asta e singura bucată pe care vă mai spun, pentru că nu vreau să stric experiența. Justiția, iubirea mea, justiția m-a trădat, dar nu e nicio problemă. Am găsit altă iubire, anarhia. Și desigur, personajul V, vorbește numai în citate, ceea ce e foarte interesant. Dar când citești este, eu am citit în engleză, nu știu dacă există în română, nu cred, sper, nu e greu de urmărit, dar nu prea am plângeri că vorbește în citate. Sincer, e ok. Îți zic doar ca să știi că tot ce spune el nu sunt ideile lui de multe ori, ci doar își exprimă ideile sau gândurile prin citate. Pentru că a citit foarte mult și așa mai departe. Așa, fără să-ți dau prea multe spoilere sau fără să-ți explic prea multe din poveste încât să strică experiența. Când vine vorba de personaje, V este cu siguranță preferatul meu, nu intră în discuție. V for Vendetta, filmul în sine pe care l-am văzut înainte să citesc cartea, mi-a oferit câteva chestii în viață, la fel ca Fight Club și Mr. Robot. Astea sunt producțiile alea care, și Alfie desigur, dar când vine vorba de societate și așa mai departe, pietre mari. În construirea caracterului meu. De aceea am avut tot timpul dorința să citesc cartea asta, să citesc V for Vendetta.
Pentru că sunt o grămadă. Este personajul feminin, Ivory, care apare mai mult decât credeam. Sincer, credeam că o să fie cartea plină de V for Vendetta, personajul V. Dar nu, ea are un story arc, are o poveste foarte interesantă și desigur are o dezvoltare foarte interesantă. Ai crede de multe ori că este mai importantă decât V. Și restul polițailor sau ce se întâmplă pe parcurs cu anumite personaje sau ce este dezvăluit este interesant pentru că fiecare personaj are o altă implicare, fără să spun foarte multe că n-aș spoilere, are o altă implicare față de V sau așa mai departe. Și asta a fost foarte ingenios scris, nu a fost prima oară când am citit ceva de genul, dar mi-a plăcut cum erau chestiile conectate, fără să spun prea multe. Ce aș mai vrea să spun? O să spun că la sfârșitul zilei am citit cartea asta și de-abia am reușit să o las din mână. Cine îți spune că benzile desenate, they are not real books? Shut the fuck up. Ok? Sunt o grămadă de benzi desenate care is real books. Și povestea asta și concluzia și multe chestii, desigur citatele pe care probabil deja le știi de pe net sau unele știu chiar dacă nu au văzut filmul. Chestia asta ce o țin eu aici în mână a avut un impact de când a apărut și în care. Povestea este superbă, are o concluzie, cum am mai spus mai înainte, extraordinară. Mă așteptam pe alocuri, pentru că n-am văzut în filmul, dar l-am văzut când eram mic, când ieșise și nu mai țineam minte multe detalii și sincer lipsesc detalii din film, dar nu vorbim despre asta acum. Animația în sine, stilul de animație este o animație mai veche, dar nu atâta de veche ca Watchmen. Nu știu care au fost scrise primele, dar Watchmen pare un stil mai vechi decât ăsta. Ăsta e încă interesant, e spre modern, dar nu e chiar modern. Cât este de lungă, mi se pare că 200 cât are, gen numărul ăsta de pagini, este suficient. Nu aș fi vrut să... Sper că nu există, dacă există, asta e singura carte V for Vendetta pe care o citesc sau o să o citesc, cum îi zice, dimensiunea asta mi se pare superbă, poți să o citești dacă stai o singură dată, cum am citit-o eu, nu are momente plictisitoare, nu are, are momente de suspans, are momente care te surprind plăcut cum este prezentată acțiunea și concluzia unei acțiuni sau a unei decizii. Nici nu știu sincer cum să mai laud cartea asta. Mă bucur că am ajuns la ea. Nu contează cât de târziu. Într-un final am ajuns. Ok? Și cu siguranță e una dintre cărțile alea. Gen, mă văd recitind cartea asta. După o perioadă. Înțelegi? Mă văd recomandând cartea asta. Banda asta desenată unor persoane care nu știu mai nimic despre benzi desenate sau care cred că benzile desenate sunt alea cu Spider-Man și așa, mă văd să... Uite, citește asta, ai încredere, știu, e fața de la Anonymous, știu, e cam groasă, știu, dar ține, de la mine pentru tine, ține. Am impresia că asta, nu am citit încă Watchmen, de aceea nu mă pot pronunța. Asta poate să schimbe perspectiva multor oameni. Sunt multe comic book-uri care sunt extraordinar de bune și probabil o să ajungem la ele. Și am mai ajuns la ele în trecut. Cum ar fi The Killing Joke. Dar dacă citești The Killing Joke și nu știi cât de cât ceva despre Batman, nu cred că o să fie atât de impresionat. Blue is the warmest color. După filmul francez, de fapt e invers, filmul e făcut după comic book, care iar este foarte impresionantă și ce-am mai citit eu, dar nici una nu se compară cu asta. Asta este foarte puțin un comic book, desigur poți aprecia art style, stilul artistic, poți aprecia multe chestii, dar crede-mă,
la sfârșitul zilei asta este o poveste extraordinară. Și o să-ți rămân aici și am postan. Deci te rog frumos, pune mâna pe ea. Nu știu cum să te conving sau ce să-ți spun mai mult. Pot să spun că am meritat să-mi rezerv timp ca să o citesc. Am meritat să aștept. Și într-un fel îmi pare rău că am citit-o deja. Întorceam fiecare pagină și mă gândeam, continuăm, nu mă pot opri. Nu, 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 continuăm, continuăm, continuăm. Și chestia asta n-am mai simțit chestia asta de mult când vine vorba de o carte. Pentru că cartea pe care o citesc, nu ca MacBook, dar cartea pe care o citesc momentan, o știți deja, este Under the Fucking Dome de Stephen King. Și nu e o carte rea, nu e cea mai bună a lui, chiar dacă Stephen King este idolul meu. Vrei să știi de cât timp citesc cartea aia? De când m-am angajat? De 5 ani. Când m-am angajat, era chiar, deci, trecusem de liceu, terminasem cu liceu, am zis că nu mă mai duc și așa mai departe. Și m-am angajat la fabrică unde lucram. Acum nu mai lucrez, cum știți mulți. Și am citit cât am citit, dar asta era o carte pe care nu o puteam lua la lucru pentru că mi-era frică să fie furată sau ceva. Am primit cartea asta de la cineva și nu era tradusă în română pe atunci sau ceva. Și am început să o citesc, dar în timp eram tot mai obosit de la lucru, făceam și treaba asta, stăteam și mult pe calculator, ochii obosiți și doar dacă citeam, citeam ca o mașină și am zis nu vreau asta. Când am 4 ore libere, o zi, vreau să citesc relaxat. Și din aia mai am vreo 80 de pagini. O să o citesc și pe aia. Acum am timp. Și nu știu dacă contează sau vă interesează asta, dar să mă întorc din nou și să citesc o fucking carte și atât de bună și să primesc din nou sentimentul ăla că stau și citesc cărți și atât de bine și îmi place. Nu se compară. Nu se compară. Nu-l pot explica. Îmi pare rău. V for Vendetta primește ratingul legendar de scut și sabie. Și ar primi mai mult, dacă ar fi. Dar it is what it is. Ai citit V for Vendetta? Intenționez să o citești acum? Subscribe dacă vrei să devii locuitor pentru că nu vrei să ratezi clipul următor.